Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine v-am regăsit. Spre sfârșit de săptămână vă aduc în atenție un invitat care are multe de spus. Este una dintre cele mai sonore și mai autorizate voci pe dreapta, ca să zic așa, în județul Dâmbovița. Un domn care în repetate rânduri a venit în fața noastră, în fața dumneavoastră, până la urma electoratului, cu teme, cu probleme de interes stringent. Este un domn care știe ce spune, pentru că are foarte multă experiență în Parlamentul României, în funcții și din partea României în Parlamentul European. Este vorba de domnul deputat Cezar Preda, deputat PNL de Dâmbovița. Domnule deputat, mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Bine v-am găsit și pe dumneavoastră și telespectatorii. Domnule deputat, și mulțumesc de invitație. Invitația se impune pentru că noi așa avem nevoie de vocile pe care le-am trimis în Parlament să ne vorbească despre felul în care problemele noastre sunt rezolvate, să vină să ne aducă în atenție altele pe care poate noi, cetățeni luați cu altele, nu le cunoaștem. Dumneavoastră ați avut săptămâna aceasta și o întâlnire cu presa în Târgoviște și ați ridicat niște probleme extrem de importante. Înainte de asta însă, două dintre temele care împart națiunea română așa în două tabere, nu știu cât de potentă una sau cealaltă, dar în mod clar pe poziții reconciliabile, sunt referendumul anunțat de președintele Iohannis, era să zic Traian Băsescu, și euroalegerile. Sunt două teme care, din perspectiva mea și din ce observ eu aici, taie așa o brazdă adâncă în societatea românească, împărțind România în două tabere foarte vocale și, cum remarcați dumneavoastră la întâlnirea aceea cu jurnaliștii, pe punctul de a se încăiera fizic în sprijinul pozițiilor pe care le susține. Referendumul. Aș începe prin încercarea mea, de fapt încerc să lămuresc oamenii, pentru că de-aia am și venit la dumneavoastră, să încerc să lămuresc. Ați spus de referendum și europarlamentare. Miza mare sunt prezidențiale din noiembrie, decembrie. Cele mai importante alegeri pentru români. Românii dau cea mai mare importanță alegerilor prezidențiale. Dar pentru că primele sunt europarlamentare, care se suprapun cu un referendum anunțat de președinte, românii preocupați de problemele lor zilnice, pentru că dacă o duceau mai bine, nu prea interesa ce vorbeam noi politică despre referendum, despre europarlamentare, erau mulțumiți că o duc bine, dar nu o duc bine. Românii sunt puși în fața unei decizii care e fără echivoc. E prima dată când e fără echivoc. Un euroscepticism al coaliției de guvernare, PSD-ALDE, care atacă pe toate căile toți oficialii europeni, toate principiile fundamentale ale Europei, și aici aș enumera statul de drept, lupta împotriva corupției, independența justiției, lucruri pe care atunci când am aderat, când am cerut să aderăm, le-am avut în vedere, au fost prinse într-un mecanism de cooperare și verificare și de 2 ani de când domnul Dragnea impune o altă agendă publică României, agenda modificării legilor justiției într-un scop personal sau de grup restrâns, nu mai suntem prieteni cu europeni. Deci, iată, un euroscepticism pe partea cealaltă, noi, Partidul Național Liberal, care am, fără echivoc, am spus că suntem de acord cu respectarea acestor obligații ale României de a garanta independența justiției, de a respecta statul de drept, de a nu modifica legile justiției, decât acolo unde se impune. Și românii nu mai au acum, bineînțeles, cu președintele Pordrapel, românii nu mai au acum a bâlbâi în condițiile în care se prezintă la vot. Votează ori așa, ori așa. Să existe dialog, să poate să înțeleagă românul că a existat o construcție, că există o construcție în folosul țării de către toate partidele, exclus. 2 ani de zile românii vor avea bătălie pe viață și pe moarte. Anul ăsta alegeri europarlamentare, referendum prezidențiale, la anul locale generale, 2 ani în care nici nu are rost să ne întrebăm unde este adevărul. Cine spune lucruri adevărate? Vă dau un exemplu numai ce s-a întâmplat în 2016. Eram aici, chiar în studioul acesta și în alte studiouri, în care reprezentanții Partidului Social Democrat, dacă țineți minte, chiar reprezentați de marcă de aici, era doamna Rovana Plumb, care arăta românilor grafice. Era foarte simplu prezentat.
avem aici și noi vă vom face aici. Totul creștea. Noi încercam să spunem că e o promisiune de șartă, ne spunea să ne vedem de treabă, voi ați tăiat salarii, noi o să facem treabă minunată. Iar românii, pe bună dreptate, crezând că oamenii politici, crezând că oamenii politici sunt serioși, și bă, dacă ăștia ne-au promis, de ce să votăm PNL-ul care ne spune că nu poate să ne dea așa? Că nu sunt resurse, că nu se poate, că se dezechilibrează macro, că dacă facem asta, iar peste nu știu câți ani ne trezim că nu avem bani de pensii sau asta. Și zice, hai să-i votăm pe ei. Și au votat cu 46%. 46%, incredibil. Dom'le, ne-am așezat în banca opoziției și am așteptat ca programul electoral pe care l-am acasă și la următoarea emisiune, când o să o faceți, am să vin cu el la lor să le arătăm românilor ziarul PSD-ului ce promitea că face. Și ne așezăm în banca opoziției și așteptăm să facă. N-au făcut. Noi am acuzat PSD-ul de-a lungul istoriei, de când era PDSR, de toate cele rele. Că sunt hoți, că sunt corupți, că sunt oameni care numai pe pile, numai pe relații. Dar nu i-am acuzat de incompetență. Nu puteai să-i acuzi, aveau oameni foarte puternici, oameni care știau meserie pe ministere, când auzeai de un ministru, era cea. Ei au pus pisici de 10 ori mai mari decât am pus noi. Oameni care nu meritau nici măcar să fie angajați la o companie de stat sau privată, dar apoi să pună în fruntea unui ordonator de credite. Ultimele formule ale PSD-ului. Păi ce să așteptăm să o ducem bine? Tot un sub umbrela domnului Dragnea. O mare greșeală. Eu cred că și nici domnia sa nu realizează în ce nenorocire a băgat. Până la urmă nu e grija mea pe PSD-ul. Grija mea e Partidul Național Liberal și modul în care noi reușim să facem ceea ce promitem noi acum oamenilor. Pentru că după un dezastru PSD, domnule ziarist, PNL-ul, dacă vine la putere, are o problemă mare de tot să realizeze ceea ce spune că vrea să facă. Pentru că dacă te lasă într-un dezechilibru total al bugetului României și tu vii spunând că vei face și te vei trezi că n-ai cu ce să faci, devii la fel de neserios ca ei. Deci aici lucrurile sunt foarte complicate când stânga distruge tot și cheltuie mult mai mult decât are. Revenind la referendum, nu știu ce succes va avea referendum. Noi îl vom susține. Nu știu ce succes. România, de ce îl vei susține? Noi îl vom susține pentru că ceea ce se conturează, nu știm exact, se conturează la nivel de chestionare, de întrebare a fiecărui cetățean, este ceea ce înseamnă justiția și statul de drept, care sunt teme și europene. De-aia merge suprapunerea unui referendum. Oricât de cărcotaș ai fi, o asemenea întrebare, dacă e țintită pe ceea ce înseamnă independența justiției, pe onestitatea omului politic public care se așează într-o funcție publică, românul zice, bă, până la urmă și eu sunt de acord ca acest lucru să se întâmple. Să știți că românii au mai fost de acord odată, să fim 300 de parlamentari. Da, a avut rol consultativ, cum are și acest referendum. Da. Este un referendum cu rezultat. Domnule ziarist, eu am să vă spun un lucru pe care puțin îl spun. Asta cu consultativ e o poveste inventată de Gică Contra, de oameni care nu vor să facă. Când ai consultat poporul, te duci repede în parlament și faci exact ce a spus. Uitați-vă în ce hal a ajuns Europa cu Brexit-ul, pentru că 1% au fost mai mulți cei care au zis să iasă afară. Europa este într-o nenorocire acum și Marea Britanie este în ceva de nedescris. Dar nu vă supărați, domnul Preda, acolo politicianul a greșit. Politicienii care au încercat printr-un referendum să mai câștige niște capitale electorale pentru că erau în vrie. Am să vă spun un lucru. Asta e valabil, ascultați-mă ce vă spun. Nu sunt ipocrit. E valabil și acum. Păi, eu v-am spus că eu îl susțin. Așa cum ei s-au așezat, dacă țineți minte, deși eu sunt creștin democrat, pentru mine valorile cele mai importante sunt familia, biserica și subsidiaritatea, eu la referendum nu m-am băgat la acel pentru familie. Țineți minte ce făcea PSD-ul și Dragnea cu popii în față, că trebuie să susținem. Doar înainte. Ce a făcut poporul român? S-a uitat la el și a zis, mă, ne lăsați? Eu le-am spus și colegii noștri care s-au implicat să susține, a spus, mă, nu vă băgați aici, pentru că asta nu e o temă de dezbatere publică. Nu există român când se naște, până se căsește, să nu știe că la el baza e familia, e biserică, familia ce e, un bărbat, o femeie, de când e tradiția românească asta? Credeți că pentru
într-un referendum care, vorba noastră, duce un factor de risc, ce a făcut PSD-ul? Să știți că de atunci a început să o ia urât în jos. Iar acum, riscul pe care domnul președinte și-l asumă nu e un risc gratuit. Președintele României vine cu această problemă în fața românilor, se va implica. Care este această problemă, domnule președinte? Problema derapajului de la valorile europene. Care e întrebarea? Nu știu, dar va fi în zona asta. Nu sunt în niciun caz fan PSD, să nu cumva să mă acuzați de asta, dar nu va, problema se pune așa. Aici, de la Dâmbovița, niciun ziarist nu recunoaște este... că e fan PSD. Bine. La mine chiar trebuie să credeți. Da, este logic, zic eu, ține de logica comună, de bun simț, de bază, să pui întâi o întrebare și abia apoi să-i întrebi pe oameni, să lansezi o temă și după aceea să-i întrebi pe oameni, voi sunteți de acord? Aici a pus boi înaintea carului din considerente strict electorale. Iertați-mă, eu personal n-am nicio obligație și nu o să particip la asta. Am să vă spun un lucru. Președintele n-a anunțat întrebarea. Acum vă vorbesc cu autosuficiență de experiență. Eu cred că pot să dau un răspuns, deși poate alții ar spune să-mi văd de treabă, dar eu vă spun. Președintele n-a pus întrebarea pentru că încă mai speră că acest guvern și acest parlament nu va face prostii. Deci a spus, voi face referendum, voi extinde consultarea cu voi și săptămâna viitoare va chema partidele la consultări. Pentru că cel mai mare pericol al agendei publice românești de ceva timp încoace este că ne trezim dimineața și ne culcăm seara cu gândul, unii așteptând cu bucurie, unii așteptând cu disperare, că ăștia vor da o ordonanță de urgență pe codurile penale. Deci președintele României încă speră că derapajul nu va fi asemenea atât de mare și poate de aia nici n-a formulat, cred eu, ca politician. Eu cred că după ce se va consulta cu partidele, dacă nu ne vine mintea cea din urmă și văd că tot amână, ieri erau hotărâți să dea ordonanța. O tot amână, poate amânând această chestiune, ori nu vom face referendum, ori vom face referendum în condițiile în care clasa politică nu revine la... Așa cum văd eu lucrurile, domnule Preda, Partidul Social Democrat, ca și toată România, este captiv al voinței unui om. Dragnea, ne tot învârtim în jurul lui Dragnea, dar el nu este el atât de puternic sau de important încât să ne tot împiedicăm de el tot timpul. Nu faceți o greșeală să credeți că el poate să manipuleze un partid de talia Partidului Social Democrat. Pe el îl susțin oameni ca el. PSD-ul este plin de oameni ca el. Președinți de Consiliu Județean, parlamentari, lideri politici ai Partidului Social Democrat, care au aceleași probleme ca el. Doar PSD-ul. Bine, hai să vă spun ce. Restul este o masă tăcută. Un gentleman agreement tăcut. Eu aud din toate pozițiile că și PNL-ului convine, și primarilor PNL-ului, și primarilor... Convine multora. Hai să vă spun ceva. Că-ți convine, că nu-ți convine. Asta e o intimitate pe care, dacă nu o declar, e treaba lui. Ați văzut ăla de la Giurgiu, care era al nostru, chiar a spus că dacă se dau astea, familia lui votează PSD-ul, Anton, sau da, cum da, da. Un coleg de altfel destul de bun. Ce a făcut? A fost rejectat imediat din partid. Pentru că există un set de principii la care aderi, și aici o să fac o paranteză, că l-am auzit pe Taian ieri, țineți minte, care zicea, o susține pe doamna Chioveș și până în pânzele albe. Poate și noi trebuie să facem așa cu primarii noștri care au fost acuzați și pe urmă s-a dovedit că sunt nevinovați. Da, istoria, iată, ne pune în fața a două ipostaze diferite în aceeași familie politică pe care o respectăm. Deci, eu cred că cel care ia decizia greșită răspunde. Pentru că, uitați-vă, discuțiile despre pensiile speciale. Țineți minte ce discuții. De fapt, toată lumea se juca în zona parlamentarilor care iau indemnizația aceea mărită pentru cât timp au stat în Parlament. O poveste. Și să vă spun de ce e o poveste care o duce. Pensiile speciale sunt foarte multe. Nu 400 cât au parlamentarii. De ordinul peste 12.000 care nu sunt pe contributivitate. Dar vă întreb ceva de pensie care e lipsită de contributivitate. Și acum mă adresez celor care tot spun chestia asta, mai ales celor noi veniți în politică. Dar cele 4 milioane de pensii
agricole care sunt tot speciale, că nu sunt pe bază de contributivitate, le elimină și pe alea? Care erau, când le-am dat noi prima oară, 3 milioane jumate și acum ajuns la 5 milioane și a... Păi eu cred că le elimină și pe alea, că nici alea n-au niciun leu contribuție la, la Casa de Asigurări Sociale. Deci noi vorbim așa, ca să populiști. Așa se întâmplă și cu chestia asta cu libertățile cetățenesc. Normal că sunt și primari de la PNL care sunt afectați. Logică și ei în mintea lor zice, bă, poate dă și scap și eu de problema asta să pot să... Eu să-mi acuz? Nu-i acuz, domne. Fiecare trăim un moment sau altul. Important este decizia care se ia să nu ia pentru mine, să o ia pentru țara asta, mă. Dacă țara asta o ia mai bine, duce mai bine, s-ar putea ca eu să fiu nemulțumit, eu să fiu năpăstuit. Îmi caut dreptate individual. Dar a merge pe o idee, eu îi scap pe toți care sunt ca mine și atunci o să iau voturi, este foarte toxic pentru România. Eu nu cred, și uitați și Puciu din PSD, Puciul ăsta, separarea lor acum cu pe lângă Ponta, e tot rezultatul unora care sunt mai curați chipurile decât ceilalți. De exemplu, cum e posibil ca un președinte, ca să știe și cetățenii Dâmboviței? Eu nu cred deloc, nici în Ponta, nici în oamenii care s-au strâns. Este un fake total și am să vă spun de ce. Dom'le, el era președinte și Dragnea secretar general. Erau iubiți, să țineau de brațet, au mers. Acum îi spui tu că Dragnea e un grup organizat de... Până seama cu ce tupeu au să spună, noi suntem buni, ăia sunt răi. Oameni care au trăit aceeași dramă. Se separă acum, de fapt tot într-un bidon de stânga, chipurile nu avem locul unul de altul. Nu avem locul unul de altul. Da. Și revenind la referendum, mi-aș dori ca acest referendum să treacă. O să facem cât putem noi cu activismul nostru să facem acest lucru. Și iar chiar sfătuiesc că cetățenii și rog pe cetățeni să vină să spună ceva, nu să se ia după PSD care zice boi sau alte, zice boicotăm referendumul. N-ai drept niciun partid să-i ceară unui cetățean să ducă sau nu să ducă. La fel, dacă mi-aduc aminte, când a fost din referendum de emitere al Traian Băsescu, al doilea, Traian Băsescu a avut o poziție pe care noi, ca partid mult mai pragmatic, n-am îmbrățișat-o. Noi spuneam, domnul președinte, nu e bine să vină PD-ul la, PD-ul la vot. Nu e bine, că dacă bine se face vorumul și picați 50%. Dom'le, el cât era așa, că noi, eu l-am cunoscut și cu bune și cu rele și cu... Zice, nu, domne, cetățeanul României să vină la vot. Bine, face ulterior ce... s-a schimbat. Dom'le, ulterior, dar eu vă spun că public niciodată nu l-am auzit pe Traian Băsescu să spună să boicoteze cineva. Pă da, unde a făcut el nenorociri mai mari. Acum și Tăricianu și domnul Tăricianu și domnul Dragnea n-au nicio reție. Spune, nu ne ducem și noi. Băi, dacă îi spui cetățeanului când să vină numai când ești tu interesat, ai o problemă. Dar mi-amintesc că la referendumul pentru cei 300 de parlamentari, pentru că tot ați adus în discuție domnul deputat... Nu, eu vă spunem de la de demitere. Da, nu, mai devreme am vorbit și de el. PNL a făcut tot ce a putut să împiedice cetățeanul să voteze. Atunci s-a inventat chestia cu secții separate, în clădiri chiar separate pe unde era cu putință. Nu știu că am fost la acele alegeri. De PNL-ul vechi, hai să-i spunem așa, da. Ca să nu vă implice și pe dumneavoastră, iar dumneavoastră erați în partea asta, care susținau referendumul, erați la PDL. Deci nu inventează apă caldă acum PSD-ul dacă forțează blocarea sau eșecul referendumului. Eu aș vrea să spun că dumneavoastră vorbiți de tradiția unor partide. În vechiul PNL, al lui domnul Tăricianu. În celălalt PNL, da. Păi, domnule, am să vă spun ceva, pentru că cetățenii au dreptul să uite, au alte preocupări, au familie, au copii. Nici nu trebuie să țină minte toate tâmpenile făcute de politicieni. Două lucruri să vă spun. A doua vă răspund la chestiunea legată de poziția anumitor partide la referendum. În 2008, Călin Popescu Tăricianu, președintele Partidului Național Liberal și primul ministru al României, în disperare de voturi, a dus țara de la plus la minus, la minus 8, dacă mi-aduc aminte, de la plus 5, cheltuind banii, lăsând țara într-un deficit major, cheltuind și cei 3 miliarde de la Banca Comercială Română, românii să-și aduc aminte, dând la primarii PNL ca să ia voturi în alegeri, pentru să-și ia ascuțitori, să facă toate nenorocirile pentru care săracii au și plătit. Pe urmă. Plasme, mobilier, nu contează. A cheltuit toți banii. A venit, că asta vă spuneam la început, a venit PDL-ul la guvernare. A găsit visteria sob. Toate dezechilibrele macro,
Băsescu, care n-avea nicio, domnul Traian Băsescu, care n-avea nicio treabă cu ce înseamnă viața unui partid, existența unui partid, era manfișist așa. Noi îi spuneam, domnule, dacă tai salariile, noi am dispărut, ca să fie, termină, bă, habar n-ai, conștiința publică e scurtă, e memoria, ce, în 2 ani uită lumea, domnule, la asta nu o să uite lumea niciodată. Dar în disperare, pentru a face echilibrele, a tăiat pe o perioadă salariile cu 25%. Vroiam să tăiești pensiile, noroc că ne-a oprit Curtea Constituțională, ca să, eu sunt fără ipocrizie. În momentul în care Boc a venit la guvernare, Boc a fost educat așa cum scrie la carte de părinții lui, și rușinea care a pățit-o el atunci cu tere, nu și-o iartă nici acum, deși e cel mai bun primar din România, vedeți ce se întâmplă în Cluj. Boc i-a spus președintele, a muncit de la lua naiba și în 2012, în ianuarie, la 1 ianuarie, i-a spus președintelui, prin ministrul de finanțe Ialomițeanu și eu care știam și mi-a și spus Ialomițeanu, avem banii, vrem să dăm banii înapoi cetățenilor. Domnule ziarist, eu spun pentru toți dâmbovițenii, nu vin la televizor să spună nici domnul Băsescu, nici domnul Boc. De ce n-au dat banii? Boc a plecat la 27 aprilie, în ianuarie, l-a lăsat pe Ungureanu. Da. A spus, dacă nu plătim, Boc n-a declarat public asta, că el era un tip educat, bă, m-a pus Traian Băsescu, nu visam eu să ajung prim-ministru, mi-am făcut treaba, plec la mine acasă. A plecat, a venit Ungureanu, care indiferent cât de manfișist ar fost sau plezirist în astea, și-a dat seama că trebuie să dea banii înapoi, că i-avea în buffer. Domnul președinte, hai să dăm banii. Pleacă, mă, și tu de aici. L-a dat și pe ăsta jos pe 27 aprilie. Cum, domnule, de a veni Ponta și mai a dat salariile înapoi? A avut el timp să-i facă în 10 zile? Cetățenii nu-și dau seama că erau făcuți tot de guvernul ăla, de oameni care au muncit de ala naiba și să echilibreze țara și să dea bani înapoi. Mă trezesc cu domnul Ponta în Cârdășie, Traian Băsescu, care spune acum, eu v-am dat bani înapoi, ăștia v-au tăiat banii. Ne simțim. De ce i-au lucrat? Pentru ce? Pentru restituirea NRP-ului să dea bani. În loc să dăm banii la cetățeni. Dacă noi dădeam în ianuarie 2012 banii la cetățeni, mai ajungea pentru Partidul Democrat să dispară? Să fie acum fuzionat cu PNL-ul, care oricum era un club atunci de 8%, noi eram partid de 30 ceva, noi n-am intrat în bătălii ca să ieșim pe locul 3. Noi am intrat să ieșim pe locul 1. Deci v-am spus asta. A doua, referendumul, domnule ziarist. România n-ar nevoie mai mult de 300 de parlamente. Chiar suntem nebuni? Chiar trebuie să fim 480? Nu, asta am pus. Deci România avea o bază, doi la mână. România are nevoie de alegeri în două tururi la primari. Și noi, Partidul Democrat, cu Blaga, cu noi, cu mine, cu aia, am zis, dumne, dacă facem noi să se aleagă președintele Consiliului Județean, dacă țineți voi minte, uninominal, câștigăm că avem colo și colo. Deci totuși și noi ca partid, în loc să facem calcule pentru reforma mare a României, făceam calcule de partid. Funcție de cum să câștigăm. Și iată cum ne învârtim de 30 de ani în jurul mesei și eu vă spuneam anul trecut, înaintea domnului președinte, că România are nevoie de o reformă administrativă ca aerul. Da. Și iată, acum am început să zicem, dar de ce într-un tur, că nouă ne convine în două tururi, domnule, dar de ce? Cum mă, dar voi, când era în două tururi, de ce l-ați lăsat, mă, să fie într-un tur? Noi, adică. Deci iată cum îți plătești toate calculele care sunt făcute în folosul tău de partid. Se întorc împotriva ta. Iar cetățenii, vreau să vă spun un lucru, trebuie să știe că România nu are nevoie de mai mulți parlamentari. România poate să-și ia deciziile cu 200 de deputați și 100 de senatori. N-are nicio problemă și să meargă o democrație autentică. O întrebare cu răspuns scurt înainte de o pauză de publicitate, domnule deputat. Credeți că mai este cu putință să punem în operă rezultatul și voința populară exprimată la referendumul din 2007? Da, la modificarea Constituției după noile alegeri. După pauză revenim, doamnelor și domnilor.